It's a pleasure to be able to visit again. Este o bucurie să vizitez din nou România. I had the pleasure of coming to Romania in 1994 with a group from Loma Linda University. Am avut bucuria și plăcerea să vin în România în 94 cu un grup din Loma Linda. We met for a week in Arad and did some educating. O săptămână în Arad pentru educație de sănătate. Dina was not able to come with me. It's a pleasure for her to be here this time as well. Soția mea, Dana, nu a venit atunci cu mine, dar acum pentru prima dată are bucuria de a fi în România. Welcome to Romania. So today we have the challenge of talking a little bit about hypertension or high blood pressure. Astăzi avem provocarea de a discuta puțin despre hipertensiunea arterială sau presiunea arterială. Now, this may be a little different than some of the things that you've heard before. Această prezentare s-ar putea să fie puțin diferită de prezentările pe care le-ați auzit până acum. But it will summarize some of the new evidence that's coming out about especially salt and its relationship to hypertension. Dar va fi un rezumat cu privire la câteva stadii care apar acum în ce privește sarea și legătura dintre consumul de sare și hipertensiunea arterială. One of the things that is important for a speaker to do is to know their audience. Un lucru important pentru un vorbitor este să cunoască audiența celor care vorbește. I have learned already a little bit about a few of you. I know there are some physicians here. Și v-am cunoscut pe unii dintre dumneavoastră deja. Știu că sunt medici în sală. I know there are some nurses and maybe some psychologists. Și psihologi aici în sală. Maybe even a preacher or two. Chiar și un predicator sau doi. So the goal is to try to speak to everyone in a way that they can understand. Așa că mi-am moderat prezentarea în așa fel încât să vorbesc un limbaj accesibil tuturor, ca toți să înțeleagă ce vreau să spun. So for those of you that are very well educated, there may be some things that are too simple. Îmi dau seama că pentru unii dintre noastre care aveți o pregătire înaltă, unele lucruri s-ar putea să pară simple. And for those of you less knowledgeable, there will be some things that will be too complex. Iar pentru unii dintre noastre care abia acum intrați în acest domeniu, s-ar putea ca unele lucruri să vi se pară foarte complexe. I have entitled the talk Insulting Your Intelligence. Am intitulat această prezentare un fel de a insultați sau insulting, da, deci pune sare, dar în America e un joc de cuvinte, deci insultă inteligența sau sărează-ți inteligența, da? Dr. Dan told you that my sense of humor was a problem, so this is a play on English words that I'm sure is difficult to translate. V-a spus deja doctorul Dan că am simțul umorului și asta e un fel de joc umoristic în ce privește titlul acestei prezentări. The first thing to understand is where blood pressure comes from. În primul rând ar trebui să înțelegem de unde vine hipertensiunea arterială. Most of us have had our blood pressure taken and had the cuff placed on our arm. Bineînțeles că atunci când măsurăm tensiunea arterială, punem acel manșon pe braț. So the blood is flowing through the artery in the arm. Și știm că sângele trece prin arteră în braț mai departe, în membru superior. And when we put the cuff on, we close the cuff up completely. We close the blood vessel. Ridicăm presiunea în acel manșon, de fapt închidem, blocăm trecerea sângelui prin vasul de sânge. Then, as the pressure is released, iar apoi când degajăm presiunea din manșon, the first little bit of blood that comes through the opening, sângele atunci când începe să treacă prin acea deschizătură minusculă, makes a little swishing sound. Face acel sunet al lui Korotkoff. And that's what we listen to. Și asta auzim atunci când măsurăm tensiunea arterială. That first squirt that comes through is actually quite loud. Acel vâjit care se aude atunci când sângele trece presat prin acel spațiu mic este destul de puternic, se aude bine. That's the easiest part to hear. Acesta este calea ușoară să auzim, nu? Then we slowly let the pressure go down and we see that the sound gets a little softer. Presiunea din manșon scade, lăsând aerul să afară și atunci acel sunet al lui Korotkoff se aude din ce în ce mai ușor, mai slab. Until it's finally wide open. Până când vasul de sânge este eliberat complet și atunci nu mai sunt sunete. When it's wide open, the sound goes away. Nu se mai aude nimic atunci când se eliberează vasul și e neștrangulat,
So when the blood first squirts through, we recognize that is the highest pressure that the heart can push. Deci atunci când sângele reușește să treacă prin mica deschizătură, prima dată, primul sunet al lui Korotkov, indică faptul că e tensiunea înaltă, da? Partea de sus, sau sistola. And then when the sound goes away, we say that's the heart pressure which is resting. Și ultimul sunet pe care îl auzim, noi spunem că este diastola sau tensiunea de odihnă a inimii sau reactivă. Which one do you think is the easiest to hear? Care este cea mai ușor de auzit? There are a lot of things that can interfere with your ability to hear the sound go away. Sunt multe lucruri care ar putea interfera cu sunetul ultim sau să auzim când a încetat să se mai audă sunetele lui Korotkov. Maybe you're getting a little older and your ears are weak. Poate că ați îmbătrânit și nu mai vă ajută urechile cum ar trebui. Maybe there's a lot of sound in the environment. Poate că este gălăgie în mediul în care lucrați. Maybe the stethoscope is not quite in the right place. Poate că stetoscopul nu stă bine sau nu e așezat bine pe artera. But these are the two numbers that we pay attention to. Dar oricum, aceste două numere sunt cele pe care le luăm în considerare. The high number we call systolic, the low number we call Sistolica și diastolic. diastolica, da? Presiunea înaltă și presiunea mică sau. Now when we divide vasul de this sânge. blood pressure up, we understand there's high and there's low. Când, da, împărțim, spunem cea înaltă și cea joasă, da? And on the slide you can see the higher numbers are very high, and then there's a range. So normal, 130 over 85, very severe, 210 over 120. Aici este o clasificare tensiune arterială mai nouă și anume normală se consideră până în 130 pe 85 mm coloană de mercur. High normal sau înaltă normală este până în 140, 139 per 89. Considerăm tensiune, hipertensiune moderată peste 140 până la 150 per 90, respectiv 99. Hipertensiune moderată 160, severă și foarte severă, cea cu 210. The important thing to know here is that these are very artificial. Dar trebuie să știți un lucru, aceste numere sunt foarte artificial create. The general principle is the lower your blood pressure is, the healthier, the higher, the more likely you are to have Principiul trouble. general este cu cât ai o tensiune mai scăzută, e mai sănătos, cu cât e mai înaltă, cu cât e mai crescută, cu atât e mai nesănătos și te expui la riscuri. Now you say, what happens if the blood pressure gets too low and you don't have blood for your head? Sunt unii care întreabă ce se întâmplă dacă presiunea sângelui este foarte scăzută și nu ai sânge pentru creier. Then I suppose that's dangerous. That's when you're in the hospital. Bineînțeles, cred că atunci e pericol și atunci ajungi la spital. So low blood pressure, as long as you're thinking clearly and working and walking, the lower the better. Ce ar fi bine să știm așa ca principiu general, o tensiune scăzută, mică, atâta timp cât nu afectează cogniția și cât putem să avem echilibru, să mișcăm bine, cu atât mai bine. Deci nu e o problemă, o tensiune mică. There is no one number where when it's above it's higher and when it's below it's safer. Nu este un număr care zic, ok, dacă e atâta e bine, dacă nu, nu. Asta în funcție de fiecare individ, cum se simte și cum o duce. In the United States we have the JNC, which gives us recommendations for treating blood pressure. Avem această instituție în Statele Unite care recomandă tratarea și ne dau instrucțiuni pentru tratarea hipertensiunii arteriale. We waited for this for probably 15 years of promises. Am așteptat am așteptat rezultate pe promisiunile lor timp de 15 ani. And one of the things they did was to raise the level that they wanted us to allow the blood pressure. This is where we treat now. We used to treat at 130, 140, now we're at 140, 150. Au ridicat ștacheta în ultimii ani și dacă până în trecut intervenea medicamentos undeva la 130, 140 la sistolică, acum se duce la 145, 150, abia atunci se intervine medicamentos. So why did they end up changing this? De ce au schimbat și au tot urcat
cu momentul tratamentului. Because they were unable to show that giving pills to lower the blood pressure actually helped people live longer. Pentru că nu au avut niciun studiu care să demonstreze că folosirea medicației în tratarea hipertensiunii ar ajuta persoanele să trăiască mai lung. That's because blood pressure is not a disease. Pentru că hipertensiunea arterială nu este o boală, de fapt. It's a symptom. Este de fapt un simptom. So if you just treat the blood pressure to bring it down without treating the cause that made it happen, you're likely to miss the problem. Pentru că dacă tratezi doar hipertensiunea, tratezi de fapt un simptom. Dacă n-ai tratat cauzele, n-ai făcut nimic. Dacă n-ai mers la cauză, simptomul apare imediat după ce ai terminat cu medicația. Now we talk about the risk factors for hypertension. Astăzi știm bine că putem vorbi despre factorii de risc în hipertensiune arterială. Maybe getting older increases your risk. Da, bineînțeles, îmbătrânirea este un factor de risc în hipertensiune, se spune. Males are more likely to have high blood Bărbații pressure. sunt mai expuși la hipertensiune arterială decât femeile. Some particular races are more likely to have Știm trouble. că unele rase sunt mai expuse ca altele, da? There's some heredity. If your parents had high blood pressure, you Și may be more bineînțeles sunt likely. influențele ereditare. Dacă părinții au avut, suntem și noi expuși și avem un risc mai mare. And then there's this thing called salt sensitivity. Și mai este un lucru care se numește sensibilitate la sare. Some people are more sensitive to salt than others. Sunt unii mai sensibili la sare decât alții. If they get extra salt, their blood pressure goes higher. Dacă cumva consumă peste măsura normală sau iau un plus, au riscul de a crește, de a sări tensiunea arterială. For people who do not have salt sensitivity, Pentru persoane care nu au probleme their blood cu pressure doesn't seem sarea, to go up. se pare că pot consuma o cantitate mai mare de sare fără ca să aibă o influență asupra tensiunii arteriale. More about that later. Mai târziu despre acesta. People who are Aspect. obese or overweight are more likely to have trouble. Bineînțeles, știm că obezii, persoanele cu supraponderabilitate, au un risc crescut de a face hipertensiune arterială. An inactive lifestyle. Și bineînțeles, un stil de viață And of course, inactiv sau sedentar. heavy alcohol consumption and last the use of the oral contraceptive. Alcoolul sau alte substanțe, cum ar fi contraceptivele, au efect asupra hipertensiunii arteriale, asupra tensiunii. Okay, those are the risk factors. What are the causes? Acestea sunt factori de risc, dar de fapt care sunt cauzele tensiunii arteriale, hipertensiunii arteriale? So, hypertensive researchers talk about the most common cause is something they call essential hypertension. Cercetătorii spun și punctează cumva, pun punctul pe ei asupra hipertensiunii esențiale. What this means is Ce înseamnă aceasta? that they don't know what causes it. Asta înseamnă că nu știm care ar fi cauza. Nu sunt cauze necunoscute. But as time has gone on, we have now come to understand much more about how this works. Dar totuși cu timpul am avut și avem studii care ne ajută să înțelegem de fapt cum funcționează hipertensiunea esențială. Most of the people with essential hypertension that we have been unable to explain, it's actually from metabolic syndrome. Majoritatea persoanelor care suferă de hipertensiune arterială esențială, de fapt, s-a descoperit că au o legătură foarte strânsă cu sindromul metabolic. This seems to be related to diabetes and heart disease. Bineînțeles, sindromul metabolic, îl știți, care este foarte strâns legat cu apariția diabetului, apariția bolilor cardiovasculare, cu obezitatea. The details of how this works are beyond the scope of our talk today. Nu este scopul prezentării noastre să intrăm în aceste detalii acum. There's another one, renal artery stenosis, where the arteries to the kidneys are blocked off. Știm că sunt aceste stenoze renale în care pur și simplu nu mai funcționează rinichii cum ar trebui. And so getting those opened up can help these people. Și eliberarea acestor căi sau funcționarea rinichilor în mod normal ar ajuta în tratarea hipertensiunii în aceste cazuri. There are numerous other kind of
metabolic and endocrine problems that can Mai cause the sunt same alte thing. câteva cauze metabolice sau endocrine care favorizează apariția hipertensiunii arteriale. The one I have up there is the adrenal tumor. Tumora adrenale, nu? Sau pe glandele adrenale. Suprarenale. I remember when I think of this, many doctors don't ever see a case of this. Îmi dau seama și mi-am adus aminte că mulți doctori nu întâlnesc un astfel de caz. One day, several years ago, I was called by my resident to come to the intensive care unit. Într-o zi, câțiva ani în urmă, am fost chemat de rezidentul meu pentru a veni repede în sala de urgențe. We had just admitted a patient that had very high blood pressure, Avea un pacient care avea o tensiune foarte mare. about 220 millimeters of mercury. 220 mm coloană de mercur. And she had some stomach pain. Avea și dureri abdominale. So we went in, and he had wisely had an arterial line placed so we could measure exactly what that blood pressure was. Și el a pregătit deja, când am ajuns eu, era pregătit cu o linie arterială de măsurat tensiunea ca să știm exact care este presiunea arterială în momentul respectiv. My first job was to make sure that there wasn't any other parts of her body that were failing because of her high blood pressure. Primul lucru pe care l-am făcut a fost să mă interesez ca acea pacientă să nu sufere din cauza acestei hipertensiuni exagerate și să nu fie alte organe care sunt afectate imediat. So there was no stroke, there was no heart attack. M-am asigurat că nu are un atac vascular cerebral sau un infarct miocardic. So everything else seemed to be fine. Se părea că totul e bine și nu suferă de astfel de probleme. So then I focused on her stomach pain. Așa că m-am apropiat și am vrut să văd care e cauza problemei abdominale. I began to examine her abdomen. Am examinat abdomenul. I found the little place that hurt. Am găsit un loc care durea. And my resident poked me. Și rezidentul mi-a dat un ghiont. And he pointed up to the blood pressure monitor. Și a arătat pe monitorul care arăta tensiunea arterială. The blood pressure was at 315. În momentul când am apăsat acolo, tensiunea a sărit la 315 sistolica. I had pushed the tumor and it was releasing the adrenaline to make the blood pressure go Se up. pare că am apăsat pe tumora care stimula adrenalele să crească tensiunea arterială. I stopped pushing. Bineînțeles că m-am oprit imediat din apăsat. So other blood vessels diseases will also cause the blood pressure to go up. Thyroid problems. Bineînțeles, probleme de tiroidă pot fi cauza hipertensiunii. And some medications, and of course alcohol, as we have mentioned before. Și unele medicamente, bineînțeles și alcoolul de care am vorbit deja. Occasionally there's a hypertension in pregnancy as well. Ocazional întâlnim o tensiune mărită și în timpul sarcinii. Now, you've probably heard that too much salt tends to raise the blood pressure. Bineînțeles că am auzit deja cu toții că prea multă sare în alimentație crește sau sare tensiunea arterială. And what we mean when we say salt is not so much the table salt, but it's the sodium in the table salt. Și când spunem sarea, e de fapt sodiul care este găsit în sarea de bucătărie. So table salt is made up of sodium and chloride, 40% sodium, 60% chloride. Sarea de bucătărie care are 40% sodiu, 60 clor. But there are also sources of sodium in our diet, such as the MSG, monosodium glutamate. Dar mai sunt surse de sodiu în dieta noastră, monoglutamatul de sodiu And some of the baking powders, like baking soda. și alte prafuri de copt, cum ar fi praful de gătit. So this sodium, the way we understand that it works in our body, is to hold the water inside our blood. E simplu cum înțelegem efectul sodiului în corp. Acesta atrage apa și o menține în corp. So the more sodium is in the blood, the more water is in Cu our alte pipes. cuvinte, cu cât avem mai mult sodiu în sânge, cu atât reținem mai multă apă, crește volemia. The more water is in our blood vessel pipes, then the higher the blood pressure Și cu will cât be. avem un volum mai mare, da, cu cât mai multă apă în sânge, cu atât tensiunea va crește.
So, who is more sensitive to this salt? Dar The haideți să sodium. vedem, să punem punctul pe ei. Cine e mai sensibil la sodiu, la consumul de sodiu? We've already identified that those that have the metabolic syndrome are more sensitive to salt. Am identificat deja că cei care suferă de sindromul metabolic sunt mai sensibili la sare și consumul de sare. In our country, the African Americans are more sensitive to salt. În țara noastră, afroamericanii sunt mult mai susceptibili la consumul de sare sau sunt mai influențați în ce privește hipertensiunea. So, these are the people that are more likely to be sensitive to salt, and we want to pay close attention to them. Acești oameni sunt mult mai sensibili și de aceea îi monitorizăm mai atent. I don't know how it is in Romania, but in the United States, lowering the salt is one of the most highly adopted lifestyle changes by the medical community. Nu știu cum e în România, dar în Statele Unite, cu siguranță, scăderea aportului de sare este un deziderat și un slogan, ca să zic așa, care este bine promovat în rândul celor care vor să schimbe stilul de viață. So I have put here on the screen the recommendations. The recommendations now are sodium less than 2.3 grams per day. Am pus câteva recomandări pe care le știm, deci mai puțin de 2,3 grame pe zi. But Americans, about 95% of them take more than that. Dar 95% sau peste 95% dintre americani consumă mult mai mult sodiu de atât. I imagine that's similar here. Cred că e aceeași statistică și în România. Potassium, on the other hand, which you'll hear more Potassium. about, we don't get enough of. O să auzim imediat mai mult despre potasiu, totuși nu avem suficient. The recommendation is 4.7 or more grams of potassium a day. Recomandarea este ca să consumăm cel puțin 4,7 grame pe zi de potasiu. And at least in America, you can Și se see pare că în America, about cum vedeți, 98% statistica do arată not că get enough. peste 90% din americani nu au un aport suficient de potasiu. So, this is a paper I would like to review with you that looks at sodium intake and Sunt câteva mortality. statistici la care vreau să ne uităm împreună, care arată consumul de sare și rata mortalității, relația dintre cele două. We have paid a lot of attention to what sodium does to blood pressure. Am fost foarte atenți să vedem ce face și care sunt efectele consumului de sodiu asupra tensiunii arteriale. It's harder to find scientific evidence as to what sodium does to mortality. Dar e mult mai greu să găsești evidență științifică și studii care să arate de consumul sau relația dintre consumul de sodiu și mortalitate. We simply assume that because the blood pressure is up, it changes our mortality. Asumăm de fapt faptul că odată crescută tensiunea arterială este afectată și rata mortalității, pentru că aduce morbiditate. So it's a jump of logic, but it's not proven Este o logic, dar încă nu este demonstrat. that lowering your sodium will actually improve your mortality. Cu alte cuvinte, noi spunem doar așa logic că scăzând consumul de sodiu, de fapt, îmbunătățește sau reduce rata mortalității. So there are some recent studies that have been challenging what we have been thinking in the past. Sunt câteva studii mai noi care ne provoacă să regândim ceea ce am crezut în trecut. This is a 2014 meta-analysis of 274,683 people from 23 cohorts and 2 randomized controlled Se pare că este un studiu serios, vedeți, deci o meta-analiză în 2014 pe cohorte destul de numeroase și într-un timp îndelungat. So they looked at integrated hazard ratios, and of note is that there were no randomized controlled trials in healthy individuals, only in sick individuals. Deci nu au avut grup de control randomizat pentru cei sănătoși, doar pentru cei bolnavi. Now they excluded those who had been told to take low sodium because that introduces a bias.
Au exclus din studiu pe cei care au fost sfătuiți să aibă o dietă săracă în sodiu, pentru că asta ar fi un bias. Same with adding potassium or recommending weight loss. Sau la fel au fost excluși din studiu cei care au fost pe o dietă bogată în potasiu sau care au fost pe o dietă de slăbire. Then they controlled mathematically for other potential co-founders or confounders, including, as you can see, sex, age, the weight, smoking, Apoi au calculat alcohol. matematic să excludă sau să includă persoane în funcție de sex și alte criterii. Now, this is where it gets interesting. Aici începe să fie interesant. On the bottom, you can see a chart. Jos puteți vedea, de fapt, un grafic. There's a 0 on the left-hand side and a 7 on the right. De la 0 la 7, 0 în stânga, 7 în dreapta. Those are grams of sodium per day as far as intake. Se referă la grame de sodiu pe zi, aportul de sodiu pe zi, da, în grame. And you can see that there's a 2.6, a 3.8 and a 4.9. Vedeți acolo câteva marcaje la 2,6, 3,8, 4,9. So when they compared the people who were in the range of 2.6 to 4.9 with those who were less than 2.6, Când au comparat pe cei care aveau un consum de 2,6 până la 4,9, comparat cu cei care aveau mai puțin de 2,6 ca și consum, they found that the all-cause mortality was decreased about 9% in those that had more salt. decrease or increase? The mortality was increased in those that had low salt. This is the surprise. Da, nu înțelegeam, credeam că am înțeles-o greșit, de asta m-am întrebat. Surpriza a fost că cei care aveau mai puțină sare de 2,6, mai puțin sodiu, da, în dietă, aveau o mortalitate mai mare decât cei din categoria 2,6, 4,9. Now, that worsening of effect in low salt, the worsening mortality, was not related to heart disease. It was something else. Bineînțeles, mortalitatea era cauzată de altele, nu avea de-a face cu boala coronariană sau boli cardiovasculare. And what that something else was, we don't know. Nu știm și nu a inclus în studiu ce alte cauze erau, cauze de mortalitate. Now look on the other side, you compare between 2.6 and 4.9, the intermediate sodium intake, with those with high sodium, greater than 5 grams. Și studiul s-a concentrat și a comparat celelalte două categorii, adică grupul intermediar 2,6 până la 4,9 cu cei care au consumat peste 5 mg de sodiu pe zi. And so you can see that those that got over 5 grams of sodium had about a 14% increase in heart disease and about a 21% increase in stroke. S-a observat că cei care consumau mai mult de 5 grame pe zi de sodium aveau un risc mai mare de a face boli cardiovasculare cu 15%, 15%. 14% for heart disease, 14 pentru 21% boli cardiovasculare și and 21% for stroke. 21% pentru atac vascular cerebral. So you see, it's possible to have too much salt, but it's also possible to have too little salt. Concluziile acestui studiu ar putea spune că e periculos să ai prea multă sare în dietă, dar e la fel periculos să ai prea puțină sare în dietă. That came as a surprise to me when I saw it. A fost o surpriză pentru mine atunci când am citit acest studiu, Especially because in our country they've been trying to push sodium intake below what this says is healthy. mai ales că în țara noastră s-a încercat scăderea sau a încercat să se consume mai puțin decât acest studiu ar spune că ar fi sănătos. Now here's another study that corroborates what we just learned. Un alt studiu care coroborează ceea ce tocmai am aflat. This is the PURE study, P-U-R-E. Este un studiu, se numește PUR sau It's a prospective cohort of 101,000 un plus studiu people. prospectiv pe o cohortă de 100 și ceva. 5 different continents.
5 continente diferite. They use fasting urine to measure the sodium. Au folosit urina după 24 de ore de post pentru a măsura sodiu. Why is that? Isn't it easier to measure how much sodium goes in the mouth? Nu e mai ușor să măsori cât sodiu intră decât cât iese? No, it becomes a real challenge to measure how much sodium we take. Devine o provocare reală să măsurăm cât sodiu intră. But when we eat a normal amount for us, we secrete an equal amount to how much we take in. So measuring the urine is more accurate than trying to guess how much we eat. Specialiștii spun că a măsura sodiul din urină este mult mai sigur, pentru că atunci când organismul primește o cantitate de sodiu, eliberează aceeași cantitate în urină. Deci asta ne ajută să vedem exact care e situația. So the scientists consider this a more accurate Și method. că oamenii de știință au considerat-o mult mai sigură ca metodă. We also had some questionnaires about their medical history and what kind of medications they were Au avut taking. și un chestionar în ce privește istoricul medical și medicamentele folosite. And the primary endpoints, the things they were measuring first was all-cause mortality and then vascular disease, stroke, heart attack, Și or principalele congestive lucruri heart pe care le failure. măsurau erau de fapt toate cauzele de mortalitate și infarctul miocardic, da? Sau So they did very well. They had 95% follow-up at 3.7 years. au făcut acest studiu și au urmărit acești pacienți timp de 2 ani prima dată. And then they used different mathematical ways of excluding and adjusting for different potential confounders. Și, bineînțeles, au aplicat anumite formule matematice pentru a exclude biasuri din... Da. So you can see there are, 4 plus 3 is 7, 11 different ways they changed it mathematically to take care of the different potential biases. Au folosit vreo 11 formule matematice diferite pentru a scoate din calcul, din studiu, orice interferență ar putea fi și au eliminat. But overall, you can see they all show about the same pattern. Dar chiar dacă au fost diferențe, toate au arătat cam același traseu. So this again shows us that if the sodium is below 3 grams, mortality goes up. Se pare că acest studiu confirmă și reafirmă faptul că dacă consumul de sodiu pe zi este mai mic de 3 grame, atunci și mortalitatea crește. But between 3 and 6 grams, that range seems to be the healthiest. Între 3 și 6 grame se pare că este măsura potrivită. As we go above 6, you can see the mortality starts to go up again. Cum trece de 6, vedem din nou mortalitatea crescând. Are you surprised to see this U-shaped curve? Sunteți surprinși să vedeți această curbă în formă de U? Now, this is the same study done on potassium. Făcut în ce privește aportul de potasiu. And you can see there's actually a protection against all-cause mortality as potassium goes up. Și se pare că există, sau potasiul este un factor de protecție împotriva mai multor cauze de mortalitate. So when the potassium is less than 1.5 grams a day, mortality is highest, and as one goes up towards 3 grams a day, then our mortality drops. Deci cu cât e aportul de potasiu mai mic, cum se apropie de 1 pe grame pe zi, mortalitatea este mai mare, iar atunci când crește aportul, adică 3 grame cel puțin pe zi, vedem o scădere a mortalității. And so it's becoming clear to me that our problem with our diet is much more too much sodium, or not so much too much sodium, but not enough potassium. Deci pentru mine concluzia e în genul ăsta. Problema în dieta noastră nu ar fi că avem prea mult sodiu, ci problema e că avem prea puțin potasiu.
So on the slide, I've drawn two lines. The first line is Două what the linii. average potassium intake is for the United States. Prima linie vedem cât ar fi un consum mediu, un aport mediu de potasiu în Statele Unite, 2,460. On the far right side is what the recommendation is from the Institute of Medicine. În dreapta puteți vedea recomandările, un minim necesar pe zi, ceea ce recomandă Institutul Medical. So at least in America, people are not eating enough potassium. Cel puțin aceasta arată că cel puțin în Statele Unite oamenii nu consumă suficient potasiu. Now, I was convinced now that I didn't want to have my sodium too low for myself or for my patients. Deci am fost convins de aceste studii că nu aș vrea să am un aport scăzut sau prea scăzut de sodiu, atât pentru mine personal, cât și pentru pacienții mei. But there were some patients that I were sure should probably still have low sodium. Dar probabil că mai erau pacienți care aveau un aport prea scăzut de sodiu. Especially those with diabetes. Mai ales cei care suferau de diabet. And so I started to look. Așa că am început să mă uit. And this particular study is from the Diabetes Care 2014. Și acest studiu particular vine din o instituție care are grijă de diabetici din 2012. It followed 2014. It followed them over about 9.5 years. Care au fost urmăriți timp de 9 ani și jumătate. This is called a Kaplan-Meier curve, survival curve. E numită Kaplan-Meier sau o curba de supraviețuire. So the one at the top on the left-hand side, that's everybody is alive. Unu, cel care e punctul de plecare, e toată lumea în viață. And then as people die, the numbers come down. Și pe măsură ce oamenii mor, numerele coboară. Are you surprised to see that those that take 6 grams of sodium a day are more likely to be alive 10 years later than those who take 2 or 3 grams of sodium a day? Sunteți surprinși să vedeți că cei care consumă 6 grame de sodiu pe zi sunt mai longevivi decât cei care consumă prea puțină sare, prea puțin sodiu? 2 grame. So now I spend much less time telling my people with diabetes to stay away from sodium. Așa că după aceste concluzii nu le-am mai spus pacienților să renunțe la sare sau să aibă grijă de sare, mai ales la diabetici. Well, there's another group that I was even more concerned about. I was sure that people with congestive heart failure needed to be restricting their sodium. Am fost convins că persoanele suferinte de blocaj arterial, de ramură, sau cum se numește? Insuficiență cardiacă congenitală? Congestivă, pardon. Okay. And this is a very interesting evaluation of the people with congestive heart failure from On Target and Transcend, over 28,000 patients. Deci vedem aici un studiu care s-a aplicat peste 28.000 de pacienți. So they measured their sodium excretion. Au măsurat excreția de sodiu. Average sodium you can see is about 4.77 grams a day. O medie ar fi de 4,77 de grame pe zi. And they're followed for 4.6 years. Și au fost urmăriți pe o perioadă de 4,6 ani. Now, what I did, I didn't show you all the data here. I only showed you the statistically significant data to make it easier to see. Nu v-am arătat toate datele acestui studiu, doar acele semnificative din punct de vedere statistic, ca să le vedeți. And you can see the brown bars show the cardiovascular death. Pilonii maro reprezintă mortalitatea prin boli cardiovasculare. I was surprised to see that those that had between 4 and 6 grams of sodium a day did better than those that had low sodium. De asemenea, acest studiu arăta că cei care aveau între 3 și 6 grame de sodiu pe zi stăteau mult mai bine la acest capitol decât cei care aveau mai puțin de 3 miligrame pe zi de sodiu. Just like we saw in the other populations, that it was not heart disease that was causing the deaths in the
not stroke and MI that was causing the deaths in the lower sodium. That's more high sodium. Deci, bineînțeles, nu au fost, aceste mortalități nu erau cauzate de boli cardiovasculare sau de atac vascular cerebral. Acolo se aplică partea cealaltă când e un consum mai mare de sodiu, de peste 6. And I suppose maybe even more practical for those of us that work in the hospital, there were fewer hospitalizations in people that had the sodium intake range of 4 to 6 grams a day. Și un alt lucru, poate important pentru cei dintre dumneavoastră care lucrează în spital, a fost mai puțin spitalizați cei care aveau un aport de sodiu între 4 și 6 grame pe zi. Now, those of us who have taken care of people with congestive heart failure know that after a holiday weekend, when there's extra salt in the diet, there's going to be a lot of admissions. Cei care lucrează în spital știu bine lucrul acesta, că după ce aveți o sărbătoare în țară unde se mănâncă mai mult și acolo vine și un aport mai mare de sodiu, avem foarte mulți pacienți care vin cu sunt mai multe internări, dat fiind aceste probleme cardiace, da? Yeah. So, I'm sure they're a little more delicate and balanced, but taking all the sodium away may cause problems as well. Deci vedeți că e clar că o cantitate prea mare de sodiu în dietă afectează și agravează, însă având prea puțin, iarăși este o problemă. I still do not recommend potato chips for my people with congestive heart failure. Nu recomand pacienților mei să mănânce cartofi prăjiți sau snacks de chipsuri de cartofi. Now, this is the same study, but look at what happens with congestive heart failure as you increase potassium in the diet. Dar hai să vedem ce se întâmplă cu acești pacienți atunci când crește cantitatea de potasiu în dieta lor. So as the potassium increases, the mortality decreases. Cu cât au un aport mai mare de potasiu, cu atât mortalitatea scade. So this again adds some strength to the argument that our problem is not too much sodium, it's more too little potassium. Așa că rezultatul acesta din nou arată că problema cea mai mare n-ar fi o cantitate prea mare de sodiu, ci poate o lipsă, o carență de potasiu în dietă. Maybe we need to be encouraging people to eat more potassium. Deci, în loc să recomandăm oamenilor să aibă grijă așa mare la sodiu, poate ar trebui să încurajăm să aibă mai mult potasiu în dietă. So, there are dangers. We've been pushing to try to get people to get their sodium low. Sunt pericole atunci când împingem și forțăm oamenii să consume mai puțin decât ar trebui, sodiu mai puțin decât e recomandat. But when it goes low, there are 3 different things that have been demonstrated that are negative effects. Dar, așa cum ați văzut, când este prea scăzut aportul de sodiu, sunt cel puțin 3 efecte negative. Number 1 is the activation of the renin-aldosterone system. În primul rând, este activarea sistemului renin-aldosteron. And this is one of the most potent stimulators of atherosclerosis or hardening of the arteries. Acesta este de fapt cel mai potent în ce privește întărirea vasului de sânge, ateroscleroza. For reasons we don't understand, din motive necunoscute, pe care nu le înțelegem de fapt, lowering the sodium will also worsen insulin resistance. It makes diabetes worse. Un aport prea mic de sodiu se pare că contribuie la rezistența asupra insulinei sau agravează situațiile de diabet. And so the third one here, receptorii de insulină. Okay. The third one here is an increase in sympathetic tone, that is the blood vessels are stimulated to close. Deci același lucru care arată faptul că tonul mușchilor netezi ale vaselor de sânge este crescut, deci simpatic, ceea ce face ca vasele să fie mai rigide. So I think it's better to, instead of encouraging our patient to take less sodium, I want to encourage my patients to take more potassium.
Cu alte cuvinte, ceea ce fac, bineînțeles, nu recomand pacienților să consume sodiu, dar în loc să recomand să consume mai puțin sodiu, mai degrabă le recomand să consume mai mult potasiu. Let's see if we can get to the next slide. There it is. Now let's talk a little bit about salt sensitivity. Să vorbim încă puțin despre sensibilitatea sau susceptibilitatea la sodiu. Checking salt sensitivity is not something that we can do very well in clinical practice. Verificarea acestei sensibilități nu prea putem face noi în practicile de clinică. Dr. Weinberger did this study several years ago and followed people over a long period of time. Dr. Weinberg a făcut asta câțiva ani în urmă și a urmărit oamenii o perioadă mai lungă. So 708 people, 44% women, 25% African 700 Americans. oameni, 44 dintre ei erau femei, 25% africani, afroamericani. About 40% had high blood pressure, the others did not. Aproape 40% sufereau de hipertensiune arterială, restul nu. And he found that half of these people were salt sensitive. A descoperit că jumătate dintre aceștia erau sensibili sau susceptibili la consumul de sodiu. So, how did he go about measuring that? Cum a putut el să măsoare aceasta? Cum a reușit să vadă că cineva e sensibil și este afectat negativ de consumul de sodiu? First, he put them on a very low sodium diet. În primul rând, i-a pus pe o dietă foarte săracă în sodiu. Then he gave them some Lasix or water pills to take more sodium out of their bodies. Apoi le-a dat laxative ca să scoată mai multă apă împreună cu sodiu din corp. And then he poured a bunch of sodium in the IV. Apoi a făcut intravenoase cu sodiu. And then he measured to see how far the blood pressure would go up. Și a măsurat să vadă cum reacționează oamenii aceștia la sodiu și cum se duce tensiunea, cât de mult crește. And if the mean arterial pressure went up 10 points, he said that is salt sensitive. Și dacă presiunea în vasele de sânge principale a crescut cu cel puțin 10%, a concluzionat că acele persoane sufereau sau erau susceptibile sau aveau sensibilitate la sodiu. În momentul când consumau sodiu, creștea tensiunea. So some people who were salt sensitive would have hypertension, and some people who were salt sensitive had normal blood pressure. Dar totuși ce a văzut că în studiul lui era faptul că unii oameni care au, conform acestui experiment, erau sensibili la sodiu și a crescut tensiunea arterială în timpul studiului, totuși, în realitate, n-aveau hipertensiune arterială. Deci erau unii care sufereau de hipertensiune, alții care nu sufereau, din aceeași grupă de oameni care aveau sensibilitate la sodiu. Sorry, I had to... That's fine. So this is the result when followed. These people were followed over about 27, 28 Așa că s-a years. hotărât să urmărească cel puțin 27-28 de ani, în care să vadă care e diferența și de ce unii fac și alții nu fac hipertensiune. So you can see from the chart, this Kaplan-Meier curve, that the one is 100% survival. Deci, unul este 100% supraviețuire, acolo în curba Kaplan-Meier. And the point 6 is about 60% are survival. Și punct 6, 60% din supraviețuire. Now notice the top one, N plus R, normal tensive plus salt resistant, that group lived the longest. Se pare că cei care consumau un aport normal de sodiu și erau și rezistenți la sodiu, au trăit cel mai mult, au fost cei mai longevivi. But those people with normal blood pressure and salt sensitivity had the same mortality as those with hypertension and no salt sensitivity. Dar grupul de oameni care aveau o tensiune normală, deci N plus S, dar care erau, conform studiului, sensibili la aportul de sodiu, au avut aproape aceeași rată a mortalității cu cei care au fost bolnavi de hipertensiune, deci care au suferit de hipertensiune arterială și nu au fost sensibili la sodiu.
So we've been spending a lot of time looking for people with high blood pressure and trying to treat them, but we've missed a whole other group of people that are salt sensitive. Așa că, conform acestui experiment, se pare că ne-am uitat și am căutat oameni care au hipertensiune arterială pentru a-i trata sau pentru a preveni complicațiile hipertensiunii și totuși am pierdut din vedere un alt grup de oameni care nu au hipertensiune arterială, dar totuși sunt sensibili la aportul de sodiu. So, would you like to know if you're salt sensitive or not? După această prezentare, ați vrea să știți dacă sunteți sensibili la aportul de sodiu sau nu? Well, there's no easy way for us to know. Nu e o cale ușoară ca să știm asta. And of course, to be salt sensitive and hypertensive, that's really bad. Și partea rea e că să ai hipertensiune arterială și să ai și sensibilitate la sodiu, asta este cel mai riscant, pentru că acolo este mortalitatea cea mai mare. Well, I have good news for you. Dar am o veste bună pentru dumneavoastră. Well, I can't tell you how to measure it, I can tell you how it goes away. Nu vă pot spune să vă dau o soluție cum să măsurați acest lucru dacă sunteți sensibili la aportul de sodiu, dar vă pot spune cum puteți să vă vindecați de această problemă în caz că suferiți de ea. So this is a same study or similar study to Dr. Weinberger's, but this was done in Japan. The same results. Este un alt studiu, similar cu cel al doctorului Weinberger, dar a fost făcut în Japonia. Se pare că sunt cam aceleași rezultate, aceleași concluzii. Okay, now this is the reversing of the salt sensitivity. Așa că e un revers al sensibilității la sare. Cum se poate întoarce sau cum se poate schimba aceasta? So Dr. Morris did this study on 38 people who were normal tensive. They did not have blood pressure problems. How many people? 38. 38 de oameni au fost studiați de către doctorul Morris. So there were 24 African Americans and 14 whites. They didn't have heart problems? No heart problems, they were just normal blood pressure. Deci aveau o tensiune normală. Majoritatea erau 24 afroamericani. Yeah. Their sodium was steady, about 6 grams a day, 5.75 Aportul de grams. sodiu era undeva aproximativ 5,75 grame pe zi. And then they changed the potassium. Și apoi au schimbat aportul de potasiu. So, I'm going to come over here to point. Vreau să vin aici ca să vă pot arăta exact. The black bars are the African Americans and the kind of checkered bars are the Caucasians. Cele cu negru, reprezentate cu negru, reprezintă pe afroamericani, iar cele mai mici, hașurate, reprezintă caucazieni. And the bar height represents the salt sensitivity, the number of each individual, group of individuals that were salt sensitive. Iar bara cu negru reprezintă numerele de alături reprezintă numărul de persoane care era sensibil la sodiu. So you have about twice as many African Americans with salt sensitivity as you do Caucasians. Se pare că afroamericanii erau de 2 ori mai sensibili la aportul de sodiu decât caucazieni albi. Now the first one here has low potassium. Dar problema în acest grafic este faptul că cei de aici au un aport scăzut de potasiu. As we raise the potassium to different levels, you see the salt sensitivity is going away. Dar cu cât crește aportul de potasiu în alimentație, cu atât se pare că sensibilitatea la sodiu scade din ce în ce mai mult. By 3.4 grams a day, only a few African Americans still have the salt sensitivity. Dacă consumă cel puțin 3,4 grame de potasiu pe zi, se pare că au rămas doar afroamericanii și puțini dintre ei care au probleme cu sodiu și au sensibilitatea la sodiu. By the time it gets to 6.63, even the African Americans have no salt sensitivity. Și atunci când au un aport și mai mare, adică 6,63 de grame pe zi de potasiu,
se pare că nici ei nu mai au probleme și nu mai au reacții negative la aportul de sodiu. So the good news is you can reverse your salt sensitivity Vestea bună by increasing your potassium. este că poți întoarce, da? Poți vindeca sensibilitatea la sodiu prin creșterea aportului de potasiu. So here's a summary slide. We have Este o imagine de ansamblu. we have the 1 to 7 or 0 to 7 grams of sodium on the bottom and the 0 to 7 grams of potassium. De la 0 la 7, jos este sodiumul, sus este potasiul. I showed you the first study which demonstrated that the middle sodium intake was better than low care or demonstrează high. că clasa de mijloc, cei care consumau moderat, era mult mai bine decât mai mult sau mai puțin. The American Heart Association wants us to get our sodium down less than 1.5. Societatea Americană a Inimii recomandau la un moment dat o dietă mai săracă în sodiu de 1,6 grame pe zi. The Institute of Medicine said they didn't want it to go over 2.3. Institutul Medicinii nu vreau să meargă peste 2,3. And they tell us the adequate intake is 1.2 to Și ne 1.5. spuneau că 1,2 până la 1,5 ar fi potrivit. Yet populations, Și totuși, we get too low and we are increasing mortality. se pare că atunci când scădem prea mult aportul de sodiu, crește rata mortalității. And then we have above the potassium. Și vedem aici o imagine, un grafic cu potasiul. So unfortunately, in the United States, the average intake is way down here. Se pare că în Statele Unite aportul de potasiu este foarte, foarte scăzut, mai puțin de 1,9. And the recommendations are that it should be way up here. Iar recomandarea ar fi cel puțin 5,6. So this is my argument that our problem is not too much sodium, but too little potassium. Așa se conclude argumentul în care spun că problema noastră nu e prea mult, nu constă în prea mult sodiu, ci în prea puțin potasiu. Now, you probably know where you get sodium in your diet. Acum vine întrebarea, probabil că știți foarte ușor de unde avem sodiu în dietă. We have the salt shaker. Avem, da, solnița There's a lot in canned goods. și, bineînțeles, în semi-preparate And of course, baked goods like bread. și în pâine și în tot felul de alimente preparate. But where do you get potassium? Dar de unde luăm potasiu? Well, potassium comes from plants. Potasiu vine din plante. The issue is we're not eating enough plants. Problema e că nu avem suficient alimente de origine vegetală în dietă. And what I've done is gone through a bunch of foods here from the food database. Ce am făcut este să pun câteva alimente din baza de date a alimentelor și conținutul lor în ce privește potasiul. So this is the potassium in Potasiul milligrams. în miligrame, This is the sodium in milligrams. sodiu în And miligrame this is the ratio. și asta este rația sau raportul dintre cele două. So you can see soybeans are very high in potassium. Se pare că boabele de soia sunt foarte, foarte bogate în potasiu. If you roast them with no salt added, they're still high. Dacă și le coci puțin, fără să pui sare pe ele, totuși sunt bogate în potasiu. Soy milk is pretty good in potassium. Și laptele de soia este bogat în potasiu. What else do we have here? Generally, when I think potassium, do you hear bananas? Vă gândiți la banane atunci când spuneți potasiu? So here's your banana at the bottom. Bananele, vedeți jos, papaya și 807. bananele sunt aici undeva la 807. By far the best foods for potassium are beans. Dar se pare că fasolele sunt cele mai bune în ce privește aportul de potasiu. I like to tell people we're human beings. That's an American joke. În America, human beings, adică oameni fasolă. Suntem umani fasole sau... So
Here is some more of the foods. You can see white beans are still very good. Și fasolele albe stau bine la capitolul Avocados are Potassium. about the same as bananas. și avocado se raportează cu bananele acolo. Now here's a processed tomatoes high in potassium. Și tot ce înseamnă și procesate. Uitați la roșii bogate în potasiu, chiar dacă au fost pregătite, chiar s-a făcut bulion. This one has salt added, and you can see there's still some there, but the ratio is good. Are și sare, de aceea vedem și sodium, dar raportul este bun. I see some of you taking pictures. You can get this on the internet. It's at the CDC website, so it's easy to do. Pe website, which is this? It's for the U.S. government. It's all free. The food analysis. You can put whatever food you want, and it'll tell you whatever nutrients you want. Este o bază de date pe un site al guvernului american care are aceste date. Poți să mergi și să pui orice aliment îți vine în minte și găsești conținutul lui și alte date. Now, when we start getting down to more processed foods, for example, here's some salad dressing. Here's a whole wheat bread. Dar cu cât coborâm și mergem la alimente procesate, cum ar fi pâinea sau o maioneză sau dressing pentru salată, vedem aportul este mult mai scăzut. Here's some cheddar cheese with 1,152 milligrams versus Brânză topită care are foarte mult sodiu și puțin 87 on potassium, so it's pretty low. potasiu numai 87, ceea ce înseamnă puțin. So that gives you kind of an overview of how sodium and potassium come in food. Asta vă dă o imagine de ansamblu cam cum vin ele în alimente și cum le putem lua. Remember, the goal is to get lots of potassium. Deci ținta noastră este să avem un aport suficient de potasiu. Now, to finish the circle out, here's a scientific Haideți să închidem study. cercul printr-un studiu științific. This is a meta-analysis, Este o meta-analiză, controlled feeding trial, looking at how eating beans affects the blood pressure. un grup de control care a fost hrănit, supervizat, supravegheat, care au mâncat fasole și să vadă cum îi sunt afectați în ce privește aportul de potasiu. So now you can see at the bottom, the summary is the more beans you eat, it helps your blood pressure come down. Și ca să concluzionez, puteți vedea că cu cât se mănâncă mai multe fasole, cu atât tensiunea arterială e mai bună. I had an argument with a friend of mine several years ago. Am avut o discuție, o mică ceartă cu un prieten câțiva ani în urmă. Some of you may know Hans Diehl. Unii dintre dumneavoastră ați auzit de Hans Diehl. He wanted to push the sodium down, and I said, wait a minute, not so much. El vrea să scoată cât mai mult din sodiu din alimentație. Eu am spus, stai puțin, nu așa mult, nu așa deodată. So for a healthy diet, I think we need a moderate amount. Așa că pentru o dietă sănătoasă cred că avem nevoie de o cantitate moderată de sodiu. The basis for my argument at that time was not science, but it was actually something that had been written by Ellen White. Atunci nu aveam studiile acestea ca să demonstrez și nu m-am bazat pe studii, ci atunci m-am bazat pe un citat pe care l-am găsit în Spiritul Profetic și îl vedeți aici. Food should be prepared in such a way that it will be appetizing as well as nourishing. Hrana ar trebui să fie pregătită în așa fel încât să fie atrăgătoare și hrănitoare. It should not be robbed of that which the system needs. N-ar trebui să fie jefuită de ceea ce e necesar pentru organismul nostru. Now, for some reason, the color got changed here, so you can't see it. But I use some salt, and always have, because salt, instead of being deleterious, is actually essential for the blood. Lipsește cuvântul cheie aici, sarea, da? Este cu galben și nu se vede până la dumneavoastră, dar spune așa, Ellen White, am folosit ceva sare și întotdeauna am făcut aceasta pentru că sarea, în loc de a fi ceva negativ sau dăunător,
de fapt, este esențială pentru sânge. So, if we're going to be approaching blood pressure from a health standpoint, Deci dacă ar fi să ne abordăm hipertensiunea arterială din punct de vedere al sănătății și al stilului de viață, quit smoking, lose renunță la weight, fumat, scapă de kilogramele în plus, increase fă your mai multă exercise. mișcare. I'm not sure about the sodium restriction being so important. Deci nu mai sunt sigur că e atât de important să predic despre reducerea sodiului, But we do need dar to un increase singur the lucru sunt potassium. clare că trebuie să creștem aportul de potasiu. Calcium and magnesium are also very Calciu high și in plants. magneziu se găsesc în aceleași plante, în aceleași alimente pe care le vom. So the best way to treat hypertension is to eat a plant-based diet. Cu alte cuvinte, cea mai bună cale de a trata hipertensiunea arterială e să mănânci, să ai o dietă bogată în ce? Bazată pe vegetale, da? So that's my recommendation for you today. I hope this has been helpful. Asta este recomandarea, sper că a fost de folos. Thank you. Thank you very much.